Salutare tuturor, eu sunt Codrin și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft-ul lumea lui Codrin. Cum am zis, am zis că joc eu un pic off camera, am luat mult lemn, uitați aici, 4 stack-uri, am nivelat un pic pe aici și astăzi o să ne facem o căsuță. Dar avem copper. Să luăm niște căvuri atâta. Da. Dați iron. Cum fac eu să dea iron? Da. Hai, bă, mă omoară. Dar știam că mă omoară, frate. Nu-i suport, mă. Stați un pic că am dat din greșeală, știi? N-am torțe, frate, mă duc fără torțe, mă mai omorât 2 ori în zombie, m-au omorât 3 ori zombie. Nu să-mi iau viță. Nu mă mai interesează de ce se află acolo. Care o avem? Așa pe mine. Omorâm și băcuța asta. Băcuța miarcă. Ia, haideți să ne facem un topor. Mai întâi leather wood. Ne punem botoșii. Aș avea o idee de casă. Și mi-ar plăcea cum ar arăta. 2, 3, 4. Și încă 4 sună. 2, 3. Ne facem vila. 10. Da. Deci o avem de 10.
Vreau să ne facem vilă, dacă v-ați prins pe aici. Și v-am zis. Cinci, 6, 7, 8, 9, 10. Un pic să mâncăm. Da, scuzați-mă că nu prea vorbesc. Sunt obosit, frăților. Ca să o se arate bestial. Da, mai avem foarte puțin. Să punem aici. Și sus vom face... Sus vom face până la jumate, rest geamuri. Vom pune chesturi. Nu, sus vom pune... Sus voi pune... Furnal double chest, furnal double chest. Așa, și un crafting table în mijloc. Sau că văd eu cum... Hai, cum cât îmi dai acum de aici. Hai toată lumea în picioare. E mare. Doamne, miluiește. Așa la femei, fetele cu mini sunt pe masă. Mă rog. Deja cât am filmat? 2 minute. Mai trebuie lemn. Mă rog, terminăm acum conturul la casă și în episoadele următoare vom mai face niște chestii la casă. Dar mă voi mai juca off camera. Mă rog, am terminat așa. Mă rog, eu am fost Codrin și până data viitoare vă spun doar mic. Pa, pa!